Nu, de ce să iei VPN? Depinde ce faci, dar nu prea ai ce să faci cu VPN, man. VPN-urile sunt conspirația serviciilor secrete. Mi-a trebuit pentru CTF și când încep la facultate. Da, sure, ok, dacă ești pe un Wi-Fi free, da, și acolo poți să-ți dai cu Tor. Deci cu VPN-urile e în felul următor, dacă tot ai întrebat de VPN-uri. Gândește-te așa, man. Tu ai laptop, da? Să zicem. Și stai acasă și acasă ai RDS. După aia mergi la McDonald's să bagi un McDonald's și acolo ai Orange, Wi-Fi, nu știu ce. După aia mergi la facultate unde ai, nici nu știu ce mai există, UPC. După aia la tovarășul tău e Vodafone, da? Și tu te intri pe net fără VPN pe toate astea și îți vezi de treabă. Dacă tu îți bagi NordVPN, să zicem, pe laptop, da? Și după aia tu te plimbi prin toate locațiile astea, dar tu ai VPN tot timpul. Atunci un serviciu secret care vrea să-ți strângă ție metadatele, nu mai trebuie să se chinuie să ia toate metadatele de la toate ISP-urile, să te trecuie printre ISP-uri. Merg la NordVPN și zice, na, scuipă. Și dau aia, fratele meu, toate datele. Și s-a încheiat. Deci cu VPN-ul îți centralizezi singur metadatele într-un singur loc. Deci, dacă ești într-adevăr la facultă pe free Wi-Fi, poate nu-i bine. Poate acolo e ok, dar și acolo, man, dacă folosești Brave, ai Tor Window. Și îți dai cu Tor Window și ok pentru cine ar putea să fie la facultă. Cât timp îți proprietary, man, și pe serverele lor, n-ai de unde să știi. Nu știu ce oferă TP-Link, dar eu zic să-ți faci propriul tău VPN, să nu depinzi de VPN-ul cuiva, știi? Serverul, mamă, de NordVPN e ținut direct în data center la NSA, cel mai probabil. VPN e un protocol, man, deci, tu zici TP-Link să-ți faci propriul VPN la tine acasă, adică în routerul tău să faci un server de VPN și să te conectezi de la facultă pe VPN-ul tău. Dar nici nu trebuie TP-Link pentru aia, trebuie pur și simplu pe Linux-ul tău un daemon de VPN și să-ți forwardezi portul și ai rezolvat. VPN-ul e un protocol până la urmă, nu? E un network protocol și... Na, înțelegi, puteți uita. Bă, Proton am auzit eu că sunt mai ok, dar până la urmă, man, tot self-hosted e cel mai bine. Sau dacă chiar ai probleme, man, ai deschis Brave-ul, nu e vorba de bani, nu e vorba de bani. Dar gândește-te, man, că ai Tor în Brave. Deci dai Ctrl-Shift-N sau ce trebuie să dai și ai automat Tor, nu? Am zis că e pe bază de scopuri. Adică dacă te ascunzi de... Depinde de cine te ascunzi și ce faci. Dacă te ascunzi de niște script kiddies obosiți pe Wi-Fi-ul free de la facultate, Tor îi chiar overkill. Dar dacă te ascunzi de NSA, să zicem, nu prea ți ajută un simplu Tor. Practic nu prea ți ajută nimic, depinde dacă ești targetat sau nu. Păi da, men, a fost făcut, dar stai așa, pentru că Tor... Nu, greșești. Americanii, deci apropo de Tor, așa, deci stai să revin la ce ai zis tu, Z2G, cu Torul făcut de US Navy. Deci, Statele Unite ale Americii au în Constituție dreptul la arme, da? Știm cu toții asta, cred că e al doilea, The Second Amendment, cred că primul e free speech și al doilea e cu dreptul la arme. Bun. Și în Constituție este stipulat că dreptul la arme este în ideea de a nu lăsa un potențial guvern totalitar să preia situația, să te opreseze, da? Și atunci când suntem în secolul ăsta, în care armele nu sunt neapărat, sunt și Kalashnikove și pistoale, dar armele sunt, cum zice Alex Jones, Infowars, știi, armele sunt și informaționale. Hitler took the guns, Stalin took the guns, Mao took the guns, Fidel Castro took the guns, Hugo Chavez took the guns, and I'm here to tell you,
1776 will commence again if you try to take our firearms. Doesn't matter how many lemmings you get out there on the street begging for them to have their guns taken. We will not relinquish them. Do you understand? And that's why you're going to fail, and the establishment knows no matter how much propaganda, the Republic will rise again when you attempt to take our guns. Și atunci, în spiritul Constituției, US Navy a dat Tor-ul ca open source, pentru că era un tool folosit de ei în mod securizat. Ce a căzut? Stream-ul? Ce s-a întâmplat? Ce mi-a căzut? N-am tornesul pornit, nu. Ce se întâmplă oare? Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Network seems fine. No problem on network. Atacă Matrix-ul? Matrix-ul contraatacă? Nu, n-a picat. Nu, stai că-i scriu la om că... Ia să vedem ce se întâmplă. Hai că-l repornim.